cred că ne-am și sălbăticit în era post-COVID foarte mult. Perfect de acord. În interacțiunile umane. Și asta mă duce cu gândul și la AI, având în vedere că au început să apară tot mai multe platforme de terapie online, în care ești doar la un click distanță de a avea o ședință de terapie, care poate să fie cu o persoană reală, online, sau poate să fie cu un bot, practic. Și chiar discutam cu cineva zilele trecute, oare în cât timp crezi că AI-ul va înlocui cu totul psihoterapia de la persoană la persoană, adică face-to-face? Nu știu în cât timp. Eu tind să fiu un romantic și să spun că niciodată. E foarte posibil să mă înșel. Dar și eu am rămas surprins de cât de mult crește AI-ul și de ce eficient devine. Pentru că are acces la toată informația și o manifestă și o prezintă într-un mod foarte interesant. De exemplu, începusem să vorbesc la un moment dat cu ChatGPT, am dat comanda vocală și în momentul în care vorbeam în engleză cu el și am comutat din engleză în română și imediat, fără niciun fel de problemă, a început să discută cu mine în limba română. Și a început să continue conversația și să mă întrebe despre pasiuni, despre dorințe și are acces la toate informațiile. I-am spus că îmi place o anumită carte, știa totul despre ea. I-am spus că îmi place un anumit joc, știa totul despre ea și făcea discuția să continue. Este un loc interesant și este un loc periculos și mai ales că se dezvoltă cu o iuțeală uluitoare. Cred că este posibil să avem parte de terapeuți boți și cred că unele persoane vor fi tentate să apeleze la acest serviciu pentru că asta înseamnă absența judecății, da? Înseamnă confidențialitate 100%, sau cine știe. Da. Știi că botul nu se zice... Conspiraționiștii n-ar fi de acord cu tine. Nu, dar mă refer la ideea că te prezinți în fața unui bot și știi că botul nu are capacitatea de a emite o judecată de valoare. Dar întrebarea mea ar fi, nu pierdem ceva din acest lucru? Nu pierzi ceva din experiența de a împărtăși durerea? În momentul când vorbești, povestești și discuți despre cum se simte acest lucru și vezi un ecou emoțional în omul din fața ta. Vezi că și lui se umezesc ochii. Da, nu începe să plângă și să hotească și să pună pe el pe primul loc, dar vezi că emoția are efect. Că nu ești cu capul, nu ești nebun că simți aceste lucruri. Și este vorba și de procesul de coreglare. Pentru că s-a demonstrat că atunci când sunt două persoane în aceeași încăpere, sistemele lor nervoase comunică între ele prin tot felul de gesturi subtile sau inclusiv prin compuși chimici volatili care se elimină de pe suprafața pielii pe care noi mirosim. Cum ai povestit tu la un moment dat despre frică, că s-a făcut experimentul cu frica, da, și cu transpirația, practic, care elimina acești compuși chimici datorați fricii, știi? Și pe care creierul îi percepe. Nu trebuie neapărat să fie o conștientizare în corp, ci omul conectat la mașinăria potrivită se vede în zona creierului o activare a centrului fricii în momentul când apare acel miros de frică. Chiar dacă eu nu îl percep, mirosul pare neutru, dar nu este neutru. Și acest proces funcționează și invers, în momentul în care ai contact uman, persoană la persoană, în cadrul terapiei cu un om, merge și invers. Adică, practic, dacă terapeutul reușește să intre într-o zonă de relaxare și să transmită un mesaj prin limbajul corporal, prin postură, prin modul în care respiră, prin modul în care gesticulează, practic face o coreglare cu clientul din fața lui. Și se întâmplă lucrul acesta de foarte multe ori, l-am întâlnit și eu personal și mi se pare că asta e una dintre lucrurile cele mai triste pe care se pierd atunci când faci terapie online sau terapie chiar cu un bot AI. Capacitatea de a te regla pe bateria altcuiva. E o coreglare. Da. Cumva ambii profită, în ghilimele, de ocazie de a regla atmosfera și mi se pare foarte interesant. Și există un transfer întotdeauna. Dacă nu mă înșel, după 15 minute de discuție interumană apare un transfer între cele două persoane și se echilibrează cumva lucrurile.